Riflajul de la etaj, bucuria sau plăcerea mea a fost aceea că a fost un proiect pe care l-am lucrat în familie. Eu l-am desenat și tatăl meu l-a pus în practică, așa că a fost un proiect special. Salut! Sunt Ștefan Bugalete, arhitect și designer de interior și astăzi vă invit într-un proiect tare drag mie, o casă amenajată pentru o familie tânără, în care fiecare spațiu a fost gândit pentru relaxare și confort. Casa are o suprafață de aproximativ 250 de metri pătrați și este împărțită foarte clar în zona de zi și zona de noapte. Pe parter avem zona de living, dining, bucătărie și cameră tehnică, iar la etaj avem dormitoarele copiilor și zona matrimonială. Am lucrat cu o paletă de tonuri neutre, materiale naturale și multă lumină pentru a obține o atmosferă caldă și elegantă. Fiecare alegere a urmărit același lucru: confort discret, funcționalitate și un aer de simplitate rafinată. Zona de dining este practic inima casei, este punctul central al zonei de zi. Este spațiul unde se va aduna toată familia și de aceea a avut o importanță deosebită. Am ales să marchez această zonă de dining printr-un element iluminat circular, la fel ca forma mesei, poziționat direct deasupra zonei de dining. Am încercat în general să lucrez cu producători locali, este ceva ce încerc să fac în majoritatea proiectelor mele. Masa și scaunele sunt de la Nordarin, e un producător de la noi din România care face niște piese din lemn masiv și tapițate de o calitate foarte bună. Ce am urmărit în primul rând la bucătărie a fost să fie un spațiu funcțional și util, pentru că vorbim despre o familie de 4 persoane cu 2 copii mici, se gătește foarte mult și atunci, pe lângă valoarea estetică, a trebuit să ne focusăm foarte mult și pe partea asta funcțională. Ceramica pe care am folosit-o pe pereți, am folosit-o și în compoziția blatului. În felul ăsta avem o suprafață unitară, foarte ușor de curățat și foarte uniformă. În zona de living, elementul central și principal al livingului este canapeaua. Este o canapea cu 2 fețe pe care am desenat-o chiar noi. Producătorul este un colaborator de-al nostru foarte drag, este vorba de Mile. Ne-au permis să desenăm un tip de canapea care deservește zona de living așa cum ne-am dorit. Fiind un living cu o formă puțin atipică, a trebuit să găsim o soluție prin care să avem odată toată canapeaua orientată către un punct de interes cum este televizorul și șemineul, iar pe partea cealaltă am vrut să facem canapeaua direcționată către o zonă de bibliotecă, să facem poate un spațiu de citit și, de ce nu, să fie și o canapea direcționată către zona de dining. Tot în living avem și zona aceasta de bar. A fost un spațiu care ne-a rezultat datorită sau din cauza scării care urca prin spațiul livingului și atunci a trebuit să-i găsim o utilitate. Așa că am găsit potrivit un bar, un mini-bar pe care am putut să-l ascundem sub scări. Este o zonă ce poate fi ferită prin niște panouri glisante sau se poate deschide complet către living atunci când deschidem complet panourile. Rolul acestei placări din lemn a fost acela de a adăuga puțină textură și vibrație într-un living și într-o cromatică destul de neutră. Așa că a fost acea textură de care aveam nevoie pentru a aduce puțin echilibru în compoziția livingului. Treptele din living sunt făcute din lemn masiv, au fost făcute pe comandă la Homes, iar ultima treaptă este puțin desprinsă de sol. Am urmărit să facem acest efect de plutire. Riflajul de la etaj, bucuria sau plăcerea mea a fost aceea că a fost un proiect pe care l-am lucrat în familie. Eu l-am desenat și tatăl meu l-a pus în practică, așa că a fost un proiect special.
La etaj avem dormitorul matrimonial și acolo constrângerea faptului că ne aflam la mansardă ne-a condus și la o soluție destul de fericită, în sensul că am urmat forma acoperișului și am făcut niște construcții la rotund, în spatele cărora am reușit să ascundem și un iluminat indirect. Fiind o zonă matrimonială în care avem atât un dressing, dar și o baie, ca și camere separate, am vrut ca spațiul de dormitorul, să fie folosit exclusiv pentru asta. Și asta înseamnă că ne-a permis să introducem niște elemente destul de masive, proporționale cu dimensiunea camerei. Am introdus un pat, tot de la Miele, de dimensiuni destul de mari și la fel niște noptiere proporționale cu patul pe care îl avem la etaj. Camera fetei este un spațiu în care ne-am permis să ne jucăm cel mai mult cu formele. La fel, având camera la mansardă și având acoperișul care coboară peste acest dormitor, a trebuit să facem o compoziție din acel dressing și acea oglindă pe care am integrat-o în spațiul rezultat. Este o cameră de copil, este o cameră de școlar și atunci a trebuit să introducem toate aceste elemente specifice unei astfel de zone. Cea de-a doua cameră de copil este camera băiatului, unde a trebuit să lăsăm poate puțin mai mult spațiu de joacă, așa că avem un pat, un fotoliu și un dressing. Patul a fost desenat în așa fel încât să-l ducă pe cel mic într-o zonă de imaginație, poate într-o zonă de protecție, de o barcă, o navă sau poate chiar un zid după care se protejează. Elementul special din acest dormitor este un tapet cu forme fluide. Cred că este un tapet care o să-i placă și peste mai mulți ani. Al patrulea dormitor de la etaj este o cameră multifuncțională în care am gândit-o ca un spațiu de dressing și depozitare pentru cei din familie, dar în același timp canapeaua poate fi extinsă și folosită ca un pat pentru oaspeți.